Nicolae, eu luat desenul. Păi eu știu, bă, Zizi, du-te și vezi. Du-te și vezi. Bună dimineața. Ochii sunt noroși, dar trebuie să vezi dacă cumva nu vezi cadou. Bă, papuțica, băi. Ui. O venit, Moș Nicolae. A venit mățucă, dar fii atent. Că a venit și... Luat desenul? Ce scrie acolo? Băi, scrisoare, ce e asta? Draga mea Erica, o auzi, îți mulțumesc foarte mult pentru desen. Ia auzi. Și îți mulțumesc mai ales pentru că te-ai gândit la mine. Să știi că sunt puțin copii minunați și darnici ca tine. Sper să-ți placă Sirena. Ce sirenă tu? Aia. Deci îți place? Da. Nu te cred, ți-a adus moșul așa ceva. Asta care mi-ai spus tu mie aseară? Uite. Uite. Face mult? Și că sper să-ți placă Sirena și dulciurile pe care ți le-am dăruit. La anul când voi veni din nou cu cadouri, sper că vei fi la școală deja. Ia uite. Sunt sigur că și la școală, la fel ca la grădiniță, o să fii o fetiță bună și conștiincioasă. Și eu sunt mândru de tine, la fel ca și părinții tăi. Ce e Moș. conștiincioasă? Conștiincioasă, adică care învață și își face toate lecțiile. Dar nu... Dar cred că știu de ce au venit Moș Crăciun cu mai multe dulciuri aici. Că mai venit și pe la grădii, că anul trecut au venit. Dar hai să vedem ce dulciuri sunt. Hai. Adu-le încă, că-ți spune. Le aduc eu? Da, sunt cam multe. Te rog, adu-le. Dar tu poți să-ți aduc, vină cu așa le ia tu. Uite, Kinder, Milka. Deci poate mai e ceva la fund. Nu la fundul papucilor! Băi, vină și te uită, făță. Hai. Trebuie să mai văd odată Sirena. Moș Nicolae, unde o să-l agață? Pe perete? Unde ce? Moș Nicolae o să-l agațe pe perete, pe desenul meu? Da. De-aia l-a și luat. Pe perete la el, în castelul lui de gheață acolo. O să-i spun lui Adelina că i-am făcut un desen. Așa. Între timp. Și... Și? l-a luat Moș Nicolae și l-a agățat pe perete. La el. Da, tati, știi de ce a adus bradul ăla uriaș la Casa de Cultură? Că vinerea asta, adică după. Azi e vineri, așa? Da. În seara asta este spectacol și vine și Moș Crăciun. Poți să mă duci? Te rog. Când? În seara asta? Da, la spectacol. Dar cine ți-a zis ție de fapt? Păi știu că e de fiecare an. Dar nu știu dacă e vinerea asta, țuc. E vinerea asta, crede-mă că anul trecut era vinerea asta. Bine, o să mergem. În timp ce eu nu eram acasă, Moș Nicolae n-a venit. Și eu spuneam, doamna Mihau, Moș Nicolae o să fie deja dulce din papuci? Da, țuc, o să vedem. Dar nu, atunci nu am dormit, atunci am plecat de la spectacol. Și mai găseam pe doamna Mihau. Da, o doamnă mi-a spus, ei bine, și a spus, da. Și după aia am mai găsit doamna Mihau. Au. M-am bușit bobița. Ia, vezi dacă îți plac dulcele. Nu cred că îi placă, bă, că nu se uită la el. Inimioară. Îmi place. Înseamnă că știu ce mănâncă copilul la micul dejunat. Eu nu-ți dau. Îi dau doar o bucățică de atâta. Atâta, nici nu vreau mai mult. Cam multă ciocolată. Îmi place ciocolata. Moș Nicolae
Ascultam, o tras cu urechea. Cred că da. O tras cu urechea când vă spuneam și mi-a adus ciocolată. Cred că știe asta, mă, tot de asta. Nu îmi spune ăsta, e Moș Nicolae. Moș Nicolae e ăsta, simpatic. Mami, uite și tu ai ceva. Mami, ia uite, bă, mami. Cicilică, nu mă, vezi cum. Sigur că da. Am împărțit. Ce sunt astea? Papucii mei, lasă-i în pace. Pe a mea Ce sunt sunt astea? Uite-te pe ele, uite-te atent. Ciocolate? Da. Cred că sunt din alea care am văzut eu la reclame. Erau din alea. Exact, de alea, mersi. Fiecare mănâncă dulciurile dimineață. Ce sunt astea? Chilăței. Chilăței. Să desface chilăței, să vedem cum salut tati. Tati stă cu chilăței. Mulțumită de moșul de anul ăsta, țucă? Cred că Moș Nicolae o crezut că și papucii ăștia să-i mei. Cred. Mănâncă. Cred că au crezut că-s chiloți, papucii tăi și-au adus niște chiloți de bărbat. Nu. Bă, dar o vargă nu i-a adus o vărguță? Nu i-a adus, cred Hai, că. la. O să-i spun o... Pot să o aduc mai... Dar n-am voie cu ea la vreme. Uite, poți să o aduci, să o arăți la copii și după aia o iau acasă, da? Dar nu, că știu copii că O știu. au fost într-o zi care cu ea la grădini. Da, bine. La mulți ani, țuculică, de Moș Nicolae. Nu la mulți ani, ziua mea. Vrei să te scot de aici? Da.